40%. Atacuri tâlhărești săvârșit cu o cruzime deosebită, omoruri la comandă, crime cu o rezonanță sporită în societate, majoritatea din ele rămân nedescoperite, iar criminalii periculoși se află în libertate. Ca exemplu, ultima crimă monstruoasă, atac tâlhăresc de vineri la magazinul Metro din capitală, asupra mașinii de încasare a banilor, cu utilizarea mitralierilor Kalashnikov, în urma căruia a fost omorâtă o persoană, iar 2 persoane au fost rănite și au fost sustrași 1,5 milion de lei. Și așa crime în țară se săvârșesc aproape zilnic. Starea criminogenă a căpătat proporții îngrozitoare, punând în pericol nu doar securitatea cetățenilor, dar și a statului. Pentru a răspunde la întrebarea ce e de făcut, trebuie să înțelegem de ce s-a întâmplat așa, de ce s-a ajuns la atare situație, de ce se întorc înapoi năravurile sfârșitului anilor 90, când toate treburile în țară erau puse la cale și controlate de lumea interlopă, de așa numiții hoți în lege și polojență. Aceasta era și de așteptat, odată ce la guvernare avem aceleași persoane ca și atunci: Dumitru Diacov, Vladimir Filat, Kiril Lucinski, Natalia German Snegur, Anatolie Rapu și alți membri ai coaliției majoritare din Parlament și Guvern. Este cunoscut și documentat faptul că reprezentanții Partidului Liberal Democrat, care controlează Ministerul de Interne, în campania electorală din 2010, au avut întâlniri cu mai mari lumii interlope la așa numitele scoci, unde le-au cerut să-i voteze, făcându-le în schimb anumite promisiuni, care trebuie să recunoaștem că le-au îndeplinit. De exemplu, hoțul în lege alias Micu, care în 2004 a fost judecat la detenție pe viață, în 2010 le-a fost revăzut pedeapsa, fiind redusă până la 13 ani. Astfel, peste 3 ani, el va fi pus în libertate. Avocații lui fiind nu altcineva decât deputați din Partidul Liberal Democrat. S-a scris mult despre corupție din penitenciare, unde mai stau până în prezent așa numitele autorități criminale judecați în perioada guvernării comuniste. În ce condiții se află ei acolo? Locuind în camere cu toate condițiile ca și într-un hotel de lux, având la dispoziție telefoane mobile și internet, ei dirigează cu grupările criminale din libertate, iar unii din ei, chiar și cu termen de detenție de 15 ani, se plimbă nopțile prin Chișinău. În același timp, dorind să slăbească capacitatea Ministerului de Interne, guvernanții au lovit metodic în această instituție, în angajații acestuia, dezlănțuind o campanie de discreditare, fabricând 72 de dosare penale împotriva polițiștilor, pentru că la evenimentele din 7 aprilie 2009, ca și cum că tipurile ei ar fi fost vinovați de cele întâmplate atunci. Apoi, sub pretextul reformelor, au modificat legislația lipsând polițiștii de protecția socială a statului și reducându-le veniturile cu circa 35%. Toate acestea au demoralizat angajații Ministerului de Interne și i-au demotivat ca să-și facă datorie cinstit și principial. Acei care nu au putut suporta înjosirile la care au fost supuși s-au eliberat din organe la cerere personală. În timp de 4 ani au fost concediați circa 40% din angajați, aceștia fiind și cei mai experimentați colaboratori. Acum, în rezultatul așa numite reforme, Ministerul de Interne are și o problemă de imagine. Populația nu are încredere în această instituție, datorită activității nesatisfăcătoare, profesionalismului scăzut, nivelului înalt de corupție, ignorarea principiului supremației legii, abuzurilor, urmăririi penale selective, la comandă, politizării excesive. Divizarea Ministerului Interne cu crearea Departamentului de Poliție nu elimină acest fenomen. Colaboratorii de poliție nu se politizează de la sine însuși. Fenomenul are loc datorită ingerenței, presiunii din partea factorilor decizionali de rang înalt al politicienilor. Pentru eliminarea acestui factor nu este de ajuns de stipulat doar în legea cu privire la activitatea poliției și statutul polițistului, că această instituție nu este una politică. Se cere de indicat și într-un șir de legi, cum ar fi regulamentul Parlamentului, președinției, legea Guvernului, cu privire la statutul deputatului, cu privire la formațiunile politice, mass media, sub sancțiune, inclusiv penale, pentru amestecul în activitatea poliției, ca de altfel și a celorlalte organe de drept și judiciare. Un fenomen negativ în acest sens este partajarea ministerilor și a altor autorități publice centrale între partidele din cadrul coaliției de guvernare. Trebuie să fie calificat ca infracțiune doar tentativele unei formațiuni politice de a-și subordona Ministerul de Interne,
cu radierea ei din registrul partidelor și formațiunilor politice. Independența Ministerului de Interne nu presupune separarea activității lui de viața statală. Nivelul înalt de independență este necesar doar în măsura în care polițiștii trebuie să-și exercite funcțiile de sine stătători, nestingerit, neinfluențat de nimeni, în așa mod ca deciziile luate să fie și legale, conform principiului supremației legii, dar și drepte, echitabile, înțelese și susținute de societate. Pentru asigurarea îndeplinirii acestor prevederi, eforturile principale urmează să fie îndreptate spre îmbunătățirea mobilității, operativității și pregătirii profesionale a cadrelor polițienești. Aceste obiective pot fi realizate prin asigurare tehnico-materială mai bună, dar mai întâi de toate, un colectiv de polițiști profesioniști trebuie să aibă ca instrument de lucru o lege care să răspundă standardelor europene, dar și realităților din Republica Moldova. Actuala lege privind activitatea poliției și statutul polițistului urmează să fie abrogată ca una defectuoasă. Polițiștii vor putea activa cu succes dacă li se vor crea condiții de lucru, oficii, materiale și tehnică necesară, transport, asigurare cu spațiu locativ, salariu și pensii pe potrivă, cât și alte poziții din pachetul social. Astăzi, la capitolul asigurărilor sociale, polițiștii sunt cei mai slab asigurați și nu numai în comparație cu lucrătorii SIS-ului, ofițerilor Armatei Naționale, dar și procurorii, judecătorii, curții de conturi, ANRE, Moltelecom și altele. Este o discriminare evidentă. Judecătorilor li s-a ridicat salariile ca să nu fie corupți. Dar cu salarii mici, unde este garanție că polițiștii, anume din această cauză, nu vor lua mită? Salariile la judecători s-au ridicat pentru ca ei să-și facă bine meseria. Același stimul trebuie să fie și pentru polițiști. În caz contrar, fluctuația cadrelor în poliție va continua, locurile vacante fiind ocupate de polițiști tineri neexperimentați. Schimbările efectuate n-au avut un suport, o asistență științifică, deciziile fiind luate în mod subiectiv, voluntar, în dependență de situație de moment, dictată de raportul de forță din Parlament. Din aceste considerente, credem că este binevenită inițiativa unor specialiști în domeniu care propun crearea unui institut științific ce s-ar ocupa de problemele de analiză și sinteză a cauzelor infracționalismului și elaborarea instrumentelor de preîntâmpinare acestui flagel social, ținând cont și de practicile internaționale. Monitorizarea, controlul din partea Parlamentului, dar și a societății, a felului cum Ministerul de Interne își onorează obligațiile, trebuie să aibă un caracter sistemic pentru a corecta cursul acestei activități prin scoaterea la iveală a neajunsurilor, a abuzurilor, prin criticile sociale, prin propuneri concrete, prin intoleranță față de polițiștii corupți, dar și prin încurajarea și susținerea acțiunilor de succes, precum și stimularea polițiștilor care dau dovadă de profesionalism înalt. Toate acestea luate împreună ar fi și o motivație în plus pentru ca persoane cu un grad înalt de inteligență să dorească să-și facă serviciu în forțele de ordine. Mulțumesc pentru atenție.